Dani. Sorale. De la sora lui. De la sora lui domnul Damos. Ia. 150 de euro. Se treacă neamul sucul mic la dors. Să treacă neamul lui... Pentru Gortica de la Mărcea, pentru Comnator și Rovel, pentru toată brigada de la Mărcea, caprimonii de la Mărcea. Auzi ce, socru mie, vedeți cine m-a iubit, după socru mie m-a venit, socru de brigada ta. Cel mai scurs pentru bunica Columbia și de Papadio. Nelo, silită. Costin. La mia. Ia uitați-vă la ea. Frumoasă e mireasa. Ia uitați-vă la ea. Cinerică lângă ea sol, de la Brighiatul. Pentru cea mai frumoasă viezică, pentru cel mai scurs socul dragerică. Vina era. Toți băieții de la Beșești și Vârcea, am de la Bășești. La Davidea am venit la 11. Pentru toată familia lui Varanova, 200 de coroane să rămână. Pentru Varan, Florin, pentru Narcis, Mihaela, șeful nostru Cosmin, pentru Ion, Socrutii și familia lui Rămânul Zabricea. La carză, prietenul meu, rămâna. Pentru Izabela de la Anișco de la Constantine. Nu rămână Constantine. Izabela. Fără Maria Izabela. Așa. Izabela. Atenție! Simona! Pentru David! Pentru mine sa, pe la Simona, mine sa, David, mine sa, atenție de la mine stica să rămână pentru cel mai scump socru și cea mai scumpă socră! Dar vedem mai tare, băi! Cel mai scump bărbat! De la Fabricia!
ne zavricane. Se ducă bine, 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 bine. Mișcă bine, bine, ca pe tenerive. Mișcă bine, rău, tot, tot. Hai, dacă înseamnă că nu mai pot. Mișcă bine, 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 bine. Mișcă bine, bine, ca pe tenerive. Mișcă bine, rău, tot, tot. Hai, dacă înseamnă că nu mai pot. De la domnul Cristi? 2, 4, 6, 8, 10. Aveam a mulțumit să trăiască. De la domnul Silică? De la familia lui Silică? 500 de euro! Avem a mulțumit să dea Dumnezeu sănătate și tot ce doriți. De la nepotul meu, Anu Pelin, de la Tetila, 5 milioane. De la Guderian. De la nepotul meu, Anu Guderian.
Guderian. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Avem, am mulțumit să trăiască. Și de la copilul lui Oran, Viorel, a trimis 100 de euro. De la copilul lui Oran Viorel. De la Cărbunești. Avem, am mulțumit. De la Costel Jairu, 6 milioane să trăiască. De la domnul Dan Chimiță, 100 de euro. De la Oane Chimiță, la fel 100 de euro. Vă mulțumim, să trăiți, să vă dea Dumnezeu sănătate. Bine, domnul, ce să faci, asta ești. 2, 4, 6, să-ți dea Dumnezeu sănătate, să-ți trăiască copiii. Mulțumesc frumos și rămân de acord. Toți. Special pentru ora, pentru domnul Sabrician, pentru toată ora asta frumoasă, vă mulțumim și oamenilor!
Pentru Bolovaș, Picu, la Negru, toată lumea. De la domnul Cornel pe măsură cu cea mai mare mare. Hai măsură! Faceți roata că mai mare. Asta-i sură de valoare. Asta-i sură de valoare. Pică până în picioare. Asta-i sură de valoare. Dar și vocea ta mai tare. La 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 la. S-aude toată lumea. Lasă-o cu mare măsură. Asta-i sură, boier, boier. Cu iaură, portofel. De ta sură de dede. De ta sură de la
acasă, domnule drama. Ori drama, mia. Ce ține la casa mea, să vadă toată lumea. De la domnul Samir, 6 milioane. Avem a mulțumi să-ți trăiască familia. Domnul Marius, de la Budien, are plăcerea și a dat o comandă. Domnul Marian, aveți o comandă de la vorul meu, de la domnul Marius, o doină. Zice nu? Tot copilul lui Nelu, 150. De la Ion, alu Oran, tot 150 să trăiască. De la copilul lui Zoban, tot la fel. De la copilul lui Guderian Dorel, de la Dregoieni, 4 milioane. Nemâncat nebeut. Două. Hai mă, ce să mai e? 5 milioane să trăiești. Ia Dumnezeu sănătate. De la copilul lui Oran, 5 milioane. Și de la domnul Oran, la fel. Să trăiți, să vă dea Dumnezeu sănătate. De la domnul Fred, copilul lui Miron, 100 de euro. Nu mai pleacă bănii mea să mănânce. Să știți că nu mai luăm niciun dar. Din momentul de față nu mai luăm dar. Până terminăm cu totul complet. Să trăiască familia lui. Rarovică! Salam, dos.
mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, trăiască, la mulți ani trăiască, la mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, bine să trăiască, la mulți să trăiască, mulți să trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, da și să trăiască, la mulți să trăiască, mulți să trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, bine să trăiască, la mulți ani. Mulți să trăiască, mulți să trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, da și să trăiască, la mulți ani. Da și să trăiască, fericerii să-și iubească, la mulți ani. Da și să trăiască, și socrii să trăiască, la mulți ani. Imitații să trăiască, nobe să trăiască, la mulți ani. Și lăudarii să trăiască, nobe să iubească, la mulți ani. Aplauzele mie! La mulți ani să vă dea tot ce doriți, zile senină și fericire. La mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. Astăzi e ziua lui domnul Cerică, să auziți toată lumea aplauze pentru Cerică, la mulți ani! La mulți ani o să vă dea tot ce doriți, zile senină și fericire. La mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. Mulți ani! Problema mor, să văd. Păi cum aia să fie murdară. Hai, tati, bază pe mămuză, ce faci? Înainte de a fi inundată la un aș, eu din partea mea vă urez mulți ani fericiți din partea socului mic, socului mare. Vă mulțumesc din tot sufletul pentru prezența dumneavoastră. Rămâne dator socul mare și socul mic pentru dumneavoastră o viață întreagă pentru prezența dumneavoastră. N-am putut să văd în viața mea câtă lume există pentru un om cu mare valoare. Îi mulțumim de tot sufletul și vreau mulți ani trăiască pentru convorbirea mea. Te rog frumos să numărați bani. 100 de euro. 100 de euro, 200 de euro, 300 de euro, 400 de euro, 500 de euro, 600 de euro, 60, 61, 62, 600, 700 de euro! Avem mulțumit! Las! Te dau cu mulți ani de acolo!
Eu vă zic și bună dimineața și vă doresc un an mult fericit, 2015, să mai aveți fin înainte să se cununați și să botezați. De partea a doua parte de denaș. Vă rog frumos să nu vezi. Una. Două. Trei. 4. 5. 6. 7. 1000 de leu! Eu v-am mulțumit! Un mulți ani trăiască! De la a treia naș, că plecarăm de acolo și acum că nu ne supărăm, da? Dacă avem familie multe, ăsta are mulți în familie, botezați. Poate nașul, poate moașa. De aici am găsit o mareș. Fiindcă mai găsim La bine. multă sărăcie am. Alo! Cine e la bar? Acolo să duc o sticlă de vine și la bar. La naș, hai! Dacă mai găsim. Alo! Lasă-l, mă. O sticlă de vin că e goală aici, sticlă, hai! Hai, băgați-vă de seamă. Dacă mai găsim bine, uite. Păi bă, ce mai greu! La mulți ani, nașul, să dați bună sănătate și fericire și tot ce vreți să dea. Bă, că e vine cu avionul, dar nu dai ne țin ciuleu. Așa, vezi că de-aia. Nu mă grăbesc la dar, de la Marius, patronul firmei, cum îi spune atunci, nu că nu pot să spun, nu cel mai tare patron, Deci mai târziu, lasă. de la Marius, hai. De la nașul Marius. Dăruiem tinerii cu. Dăruiește tinerii cu 2, 4, telegramele că sunt de milioane. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20! Uitați-vă toate și frece, familia lor, rămână. Ce mai primire? 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! Mulți ani trăiesc! Și pentru mine, nimic! Și bine, Dumnezeu! Auzi de un buzunar, nu-și face! Au! Și pentru mine, combinat! Mulțumesc! Bine v-am găsit inspectorul acelui patron. Multă plăcere. De la? Băiatul Marius. De la băiatul lui Marius. Încă 10 milioane! Avem mai mulțumit să trăiască la 1000 de ani! Hai să o luăm așa. Îi se face ceva că cu asta nu mergească, nu? Nu? 1000 de coroane și 100 de euro! Avem mai mulțumit să trăiască la 1000 de ani! Să trăiască familia! O mulți ani trăiască la băieți acolo, vă rog, lăutani! Vreau și eu să rămân acolo să spun mulți ani trăiască, vă rog, din suflet! Deci nu știu de ce nu l-am acolo!
Vezi de că sunt un inspector? Are bine mai primar. De la Demis se ține cu că a venit din Portugalia pentru această muncă. Am văzut ce trebuie, am văzut din Portugalia, am văzut că ai venit din Portugalia, te duci această muncă, da? Da. Si, dacă ești corect. Nu te-ai spus de exhibitor? Hai. Una, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! În mulți ani trăiască de la Demis! Să-i dea Dumnezeu sănătate! Și l-a costat autocarul până aici încă 300-400 de euro. De la copilul Demis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! 700 milioane de patru Demis! Avem am mulțumit să trăiască, mulți ani trăiască de acolo, vrătul spun. Partea lui Emil. Partea lui Emil de la Drăgoieni. E partea lui Emil de la Drăgoieni. Una. Mai devreme de... A plecat mai înainte, un pic autoclub de numărul. 2. 3. 3. O singură persoană nemâncată și nebăută. Partea mea. Și între partea lui Erica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. De la Dumnezeu mai mult. Mă mulțumesc să trăiască la 1000 de La ani. noi mai puțin. Să dea Dumnezeu bancul ăsta cu raportul. 2, 4, 6, 8, 9, 10 milioane! Îl mulți ani trăiască la acolo, vă rog frumos. De la Căina, m-am dat la sănătății la lăutări, la lăutări de teren cu bani. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Îl mulți ani trăiască la acolo. De la copilul Melon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! În mulți ani trăiască! Eliseu Cristian! 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, mulți ani trăiască! Mai e un dan! Mai e un dan! De la Zdrobar de la Crăbunești. De la Zdrobar de la Crăbunești, de Salăn, 5 milioane! Avem am mulțumit. Te rog frumos să pui bani. 5 milioane. Avem am mulțumit să trăiască la 1000 de ani. Dacă nu-i căsări, mâine ți-i lasă-te mai de la lăutări de știu. De la Cazan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Mulți ani trăiască rău, te rog frumos! Să-i dea Dumnezeu sănătate și fericire la 1000 de ani. De la copilul Ovidiu, 1, 2, 3, 4, 5 milioane! Avem o mulțumit să trăiască la 1000 de ani. De la copilul Gheorghe. Ionuț, ha? Paul. Paul, mă! Nu confundam. Una. Fac o ambalaj. 2, 3, la câte mă lasează? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10!
100 de euro din partea mea. Din partea lui Ionel, o singură persoană, 100 de euro. Avem mai mulțumit să trăiască. 100 de euro, o singură persoană. Avem mai mulțumit să trăiască la 1000 de ani. Geaoță. 5 milioane de la Paul. Avem mai mulțumit să trăiască la 1000. 5 milioane, de la Vali, dar nu s-a cântat sârba care trebuia să lui. Da, te rog frumos. Te penalizez. Vă rog frumos să aveți penalizare lăutării. Lui Paul se cânta și lui Oslo Fiță. Hai mă rog, ești Fiță. Te penalizez. Ales dosarul de pe dumneavoastră. 5 milioane de la Paul. De la Vali. Mai clar, Oxera, nu microfonul, că și m-a jenat. De la Vizai, o singură persoană, 100 de euro. De la Pet, 100 de euro. Avem mai mulțumit să trăiască. Copilul Horică, 50, 100, deci 46 milioane. Avem mai mulțumit să trăiască. Mai de tot așa. De la Dunuma. Copilul Alic. Al mare. Lazar. De la Lazar. Cine de euro nu ca și de bun. La fata lui De la fratele Buladă Dunuma. 100 de euro. de la Dan Dulumar. De la Dan. De la Dan Dunuma. Să-ți trească familia la mine. De la Marinic. De la Marinic. 3 milioane. 3 milioane. Reprezentanța. De la Cristi. De la Cristi. 1, 2, 3, 4, 5 milioane. Acum o încerc să trească la 1000 de ani. Din partea lui Select. 150 de euro reprezentanța. Din partea lui Elvis. Fratele lui Pic. Fratele lui Pic. Reprezentanța. De la mine, de la Pic. Și de la Picu, 1, 2, 3, 4, 5, 6 milioane. Aceasta e familia lui mine. Mulțumesc la asta acolo. Băi, băieți! De la Petroi! 3 milioane reprezentanța. Hai, da, mai da. Mulțumire de carte pe n-ai dus. De la Băbăluș. De la Băbăluș, 1, 2, 3, 4, 5 milioane! Avem mai mulțumit să trăiască. Mulțumesc la asta. Copilului. De la copilul Băbăluș. De la copilul Băbăluș, 1, 2, 3, 4, 5 milioane! Vreau mulțumesc să trăiască, băieți, acolo, hai! Copilul lui Elena, cele de oră nu ca și de bun. De la Costel 5 Și de la Costel 5 milioane. Mulțumesc să trăiască pe acolo, băieți, hai! De la fratele meu, Mădălin, șeful țiganilor, ce mai mult au? Mădălin, 1, arămă, tu câte nu duci? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 milioane de la Mădălin! Să trăiască familia la 1000 de ani! De la Cornel! Ce bine duceți, bă? De la Cornel! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, îți dați cât vă 14, 15! Mulți ani, dragă, și-am știut din Portugalia cu bani grei.
te dea la sănătate și fericire la 1000 de ani. Dacă nu mi-am zis că mă băgă pe tine. De la cel mai tare patron, Săria? Și-o ghinesc că ce băgă pe hop de hâțică. 2 coroane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Azi o crede de acolo. 10 milioane. Avem a mulțumit să trăiască la mine. Ridică-ți. De la ginelul Bănică de mâncașile acolo. De la Cărbunești, 100 de euro. 5 milioane. 5 milioane, 100 de euro. Și de la Ionuț, 2, 4, 6, 8, 10 milioane, bă! Să trăiască familia. De la Sudul, să trăiască familia și tot ce dorește. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15, 18, 19, 20. Mai trebuie mie afară. Avem a mulțumit să trăiască la 1000 de ani. Bravo! Este domnul Minu. De la Minu. 100 de euro. Avem a mulțumit să trăiască la 1000 de ani. De la... De la Elis. 100 de euro copilul Strugul. Al doilea copil. 1, 2, 3, 4, 5, 6! Să trăiască familia și tot ce dorește viața lui și să țineți aminte că copilul Ciucu de la Arman. Arman? 1, 2, 3, 4, 5, 600! Avem a mulțumit să trăiască la 1000 de ani. 2 milioane. 2, 3, 4, 5, 6, 7 milioane! Avem a mulțumit la 1000 de ani. Să trăiască familia. De la... Elvis. Alumăceșanu. 100. 150. 200 de euro avem a mulțumit. O mulți ani trăiască că pleacă băieți, băieți. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Avem a mulțumit să trăiască la 1000 de ani. De la Bobi. Avem a mulțumit să trăiască 100 de euro. De la copilul Draghi. 1, 2, 3, 4. Avem a mulțumit să trăiască la 1000 de ani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Avem a mulțumit să trăiască. Era cel mai 100 de euro. Să trăiască familia la 1000 de ani. Cum e obligat? Datorul fac dator. 2, 4, 6, 7. Avem a mulțumit. 7 milioane de la Pisoi. Avem a mulțumit să trăiască de la copilul lui Doruț. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 milioane de la copilul Doruț. Dami copilul Bunuț. La Dami copilul Bunuț.
6, 8, 10! 5 milioane, nu m-am mulțumit să trăiască. De la nepotul meu, Civică, 1000 de coroane, să-i treacă familia la 1000 de ani. 2, 4, 6 milioane. De la Daurițan. Avem... De la Dan, Lugore, de la Bengești. De la Dan, Lugore, de la Bengești. Nu e prezent în sală? Milioane. Nu vrei tu. De la Bobi de la Bengești. De la Bobi de la Bengești. 4 milioane. De la Paul de la Bengești. De la Paul de la Bengești. 4 milioane. Și de la Davițan? 1, 3, 4, 5, mai tot. 6! Mulțumesc! 7! Mai trebuie să zic 8! 9! 9! 10! Mai des 11! 12! 13! 14! 15! 16! Ne dau că tot jurământ! 17! 18! 19! Nu dau că tot jurământ! 1! 2! 3! 4! Avem mulțumit să trăiască! 3 milioane singură persoană și să avem aminte de el! De la Ionuț! 4 milioane singură persoană! De la... Nici nu știu. De la Brăbișorul... De acolo, pune pe capul de la acolo. Să trească familia la 1000 de ani. Ca să te greu. Ia dar și după aia stă la... De la... Florin! 1, 2, 3, 4, 5 milioane de la Florin! Și de-a nu să facă fericire de la copilul lui. 1, 2, 3, 4, 5 milioane! Și de-a nu să facă fericire. 2, 3! Și mai ghează milionul de căsători. Avem mulțumit. Avem mulțumit. Am mai dat la lăutare. De la Teta. 1, 2, și cu 100 de euro. Să trăiască familia la 1000 de ani. De la Caile. 2, 4, 5, 6, mai de 4. Am mulțumit să trăiască familia. Trăiască familia. Bugăulaș. De la Mariță. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10 milioane de bani! Te m-am pus în bine, mă! Te m-am pus în bine, mă! La mulți ani! Fa mulți ani trăiască acolo, băiatul! Lăutari! La mare curare! De la Dorin! 100 de euro! Avem la mulțumit să trăiască! De la Alin. De la Alin! 1, 2, 3, 4, 5,
împreună. De la? Nepotul lui Fulger, bă. De la nepotul Fulger. M-am mulțumit. 100 de euro nu e prezent în sală. De la? Florin. 50, 100 de euro. Avem am mulțumit să dați la 1000 de ani. De la Florin nu e prezent în sală. 3 milioane. Și de la cunatul meu, de la Helgeș, 100 de milioane. Îți mulțumim de tot sufletul să trăiască familia și tot ce trăiește în toată. De la Nova, 100 de euro. Avem o mulțumire să trăiască. De la Cucu Bârcină. De la copilul meu, Elvis. De la Elvis nu e prezent în sală, 1. 2. 3. 4. Nu e prezent în sală, 5. Avem am mulțumit. Și de la Bârcină, 6. 6. 7! Și de la Bârcină, hop, de la Fiusul lui prezent în sală, 7 milioane și de la Bârcină acum. De la mine 5 milioane. 5 milioane, avem mai mulțumit, 10 milioane, 12 milioane total, să trăiască familie. Bine te-am găsit, domnul Luță. State, bă, fiecare state. Ghinzerul cunat. De la Florin. Nepotul lui Luță lui prezent în sală, 100 de euro. 1, 2, 3, 4. De la Sorin. De la Sorin, de la Urâtul, 100 de euro. Să trăiască familia la 1000 de ani. Bine te-am găsit împăratul și pe noi. 1, 2, una mai chitele cu curata pe noi. 3, 4, 4, 1, 4, 5, mai căram, 6! Avem mai mulți, mai căram, încă, 7 milioane! Să-i trăiască familie! Arăt, mai căram, 1 milioane să-i trăiască familia, tot ce dorește în viața lui, să-i trăiască în viața lui, tot ce dorește. Și de la nepotul meu, de la copilul lui Helgeș, 100 de euro să trăiască familia la 1000 de ani. E calmă, era Samanus. Uitați-vă. Din partea mea pentru tine. Și din partea lui pentru mine, Vengo Hohaneș. 100 de parai. Vengo Hohaneș. De la Marusel, de la nepotul meu. 500. 1000 de coroane. 6, 7, să trăiască familia la 1000 de ani. O persoană, 100 de euro. De la copilul lui Bobi, 100 de euro, 1, 2, 3, 4, 4 milioane de atât luat. Poate că n-am de cădească. De la Gărișorul Mireș. De la Vâlcea. 50, 100, 150, să-ți trăiască familia la 1000 de ani. Uite, mă, asta este. Acolo moare lăutarul, niciun mulțean trăiască nimic. Lasă, că ne-ai făcut muzică destul. Alo! Alo, lăutari! Bă, fraților, bă! Bă, copii, bă! De la unchiul Mireș. De la unchiul Mireș? De la Vâlcea! 100 de euro! Mulți ani trăiască, băieți! Hei, hei! Unchiul Mireș. Unchiul Mireș, să avem mai mulțumit să trăiască! Fă-i loc să-l punea cu oameni. Că destul, Robert, I-a crescut copiii mireasa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Să trăiască. Îmi dați mulți ani trăiască, că mă băg copiii acum la pupiu, după mă bate jos de bine, acolo copiii. Așa trebuie.
Dacă mă dau basul și acum mai începem acum. De la Bărul Miresii. De la Unchiul Miresii. 6 milioane. Eu m-am mulțumit să trăiască. De la Marchean. De la Marchean, 6 milioane. Avem m-am mulțumit să trăiască. De la Robert, 6 milioane. Avem m-am mulțumit să trăiască. De la? De la? Copilul Prunică, mă, da. Copilul Prunică, nu? La Bengești. Trei. Cu singură persoană. Avem m-am mulțumit să trăiască. De la Unchiul Miresii Marius, 100 de euro. Costică de la Vâlcea. De la Costică de la Vâlcea, 100 de euro, o singură persoană. Stai chiar de alea, stai chiar de alea. Copilul Bardean, 1, 2, 3, 4, 5, mulțumim să trăiască, da? De la Ionuț Unchiul Miresii. De la Ionuț Unchiul Miresii, 5 milioane. Avem m-am mulțumit să trăiască la 1 de ani. De la Bostul. 100 de euro de la fratele meu, de Baianul. De la Sărmanul de Atitila. Copilul lui Daniel. 1, 2, copilul Daniel. 3. De la Tetila, copilul Daniel de la Tetila. Avem o mulțumit să trăiască la 1 de ani. Ele m-am mulțumit să lucru. Mă dă cu mine loveveri, dă cu mine și să mă dă. Dă-mi-o! Și știi că... Și mă întâmplă și știu că... Doar de ce pe Ala e partea Romeos. din partea lui Romeo, Zâna, cumnatul nostru. 5 milioane. 7 Și mai are și milioane. cadoul pentru mine să le mai... Și cadoul pentru mine. Așa am înțeles că nu se dau asta. Da, așa e. 5 milioane de la mine. 5 milioane de partea lui. Toată familia lui Romeo. 10 milioane. 10 milioane să dă. Avem o mulțumire. Și mâine dă alt cadou pentru mine. De la Zăbor de la Bengești, o singură persoană, 4 milioane. Gata, multe mă, că vin Da, ia un cu. Are câtea, are câte la De la? Cum vrei? De la film! 100 de euro. De la Socul Mic! 1, 2, 3, 4, 500 de euro! Și mână o cadou mare! Să vă treacă familia! Un colier de aur! Să-și treacă familia la 1000 de ani. De la Parnici. De la Parnici. 3 milioane. 3. De la Dănuț. De la Galici. 3 milioane. Avem mai mulțumit. Treacă familia la 1000 de ani. De la Bubuiar, de la Bosu. De la Bubuiar. Să mă dă tot,